Bună, sunt Oana, iar astăzi vom pregăti o budincă proteică cu avocado, ciocolată și unde arahide. Vom avea nevoie de 5 linguri de îndulcitor, 6 linguri de lapte vegetal, 6 linguri de cacao neîndulcit, unde arahide proteic și 2 avocado. Începem prin a desface cei 2 avocado. După ce am curățat cel de-al doilea avocado, vom pune restul ingredientelor, îndulcitorul, laptele vegetal și cacao neîndulcit. Vom mixa totul cu un robot de bucătărie. După ce am omogenizat foarte bine și am blendat avocado, cacao și restul ingredientelor, o să adăugăm untul de arahide, aproximativ 2 linguri sau după gust. Blendăm încă o dată, doar până la omogenizare completă. Aceasta este textura finală. O vom pune într-un poș. Acum vom pune din poș în forme. Puteți folosi orice formă pe care o aveți, chiar și o caserolă. Vom lăsa formele la frigider pentru aproximativ 10 minute sau până când aveți răbdare.